touch and destroy the nights when you say, hello, I'm alive. And get close. I miss the colors in my dreams. I stay around bed and all I see is just a bottle of green. Numbness, numbness. Cel mai lung cântec de pe album. Hai să mai dormim puțin. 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 Temple întâmple să zidim. Hai să mai dormim vecin cu bormașini. Hai să mai dormim puțin. Un vânt s-a stârnit în ceam s-a trânt. Ce mai rău? Ce mai rău? One dream's all I need. I gotta go. Not from this world.
Hello, you beautiful. Ok, ne jucăm, hai. Hai refrenul, doar refrenul cu două voci. 2, 3, și... Out of this madness I will. Ce fluericiul ăsta? I can feel my peace. No one knows this night. I can feel my peace este
că... Și pot să le panoramez maxim ca să facem lucruri de genul... Bă, cum să zic... I didn't mean to suggest that I loved you the best. You can't keep track of each fallen robin. I remember you well at the Chelsea Hotel. That's all. I don't even think of you that often. Sigur
Eugen Înțescu este tată, sigur el merge pe coclauri cu cortul și în pustiu. Nu știu care e ăla care scrie. Aici putem avea un debate, o să vorbesc după niște ani de terapie, dar... Păpata. Chiar și acum, în care cântatul la chitări electrice sau acustice, evident, nu mai înseamnă atât de mult cât însemna acum 30 sau 50 de ani. Dar chiar și acum, oricine cântă, cel mai prost, nerecunoscut muzician, ceea ce nu sunt, are de 10 ori mai multă vizibilitate decât un poet nou. Adică cred că mai greu decât să fii poet nou, nu e aproape nimic. Acum. Stai, câți ani au trecut? Singura chestie remarcabilă pe care am reușit-o în ultimele două luni este că am învățat aproape la perfecție codul Morse. Este complet inutil și până la un punct apreciez lucrurile inutile. Ești nebun, scuze-mă, mai intră un pic de clapă aici? Ești nebun. Pentru că de, în medie, 4-5 ori pe lună ajung într-un context public în care există un stand de merchandise pe care eu aș putea să-mi pun cărțile, am din start un avantaj net față de orice poet începător. Cât să cânt vrem? Cât vrea mușchiul tău de stâng. O oră jumate. Nu dau seama. 14 cântece, puțin. Cum simți? Sunt curios cum o să fie în căști. Adică în capul meu e foarte mișto. E mult mai mișto în căști. Adică show-ul ăsta e gândit pentru căști. Eu în căști le-am conceput cu toate. O să vezi.
dacă spui căști. Clar. Nu știu, mi-e prieten. Am avut foarte multe de învățat de la el. Nu știu. E un om complet. Eu sunt culmea punctualității. Am fost și la 3 să le aduc cu mașina. Cum să stau eu? Cum are mai mult sens? Îi merg pe cei aici ca mai mult spațiu, să stea David aici, că el câte 7 piese. Care sunt concluziile de după turneu? V-am enervat? Nu. În punctul meu de vedere a ieșit destul de bine totul. Fără probleme, fără... Mai puțin crapa lui Cover. Da, când ne chinem la alții și... V-am repetat, dar am murit și acum mi se pare că nu știu. Asta zic, încă de la săptămâni ieși să fie așa. Așa e de obicei, când înveți prea mult. Dăm ce șoareci. Șoareci cu bine. Nu, e cu C. Dar de-asta e mijloc, aici vine C-ul și încep direct cu C-ul. E miu do. După aia mai cânt eu și la bis cântăm, cânt pașii și matematica și poate oamenii. Vedem cum. Vreau să termin apoteotic cu broasca. Ok. Lasă-mă în casa goală. Du-te în pala. Du-te, măca, du-te la jebistor. Lasă clanța să șușotească cu broasca. Lasă broasca să sufere că ai plecat cu cheia. Sau... Lasă cheia în ușă. Să intre oricine, să intre oricine, să intre oricine. Când cânti singur un concert întreg, îl simți mai tare decât la orice. Când ești cu băieții, e ca și cum ți-ai duce micro-universul tău cu tine. Știi? La aia câștig. Thank you! Prea puține. Dar n-aș fi lăsat chiar toate ultimele cu tine. De ce? Ia aiurea să tot vin să plec. Nu, le pun într-un calup. Ok. Sunt într-un calup. Pleci. Mai când două și la bis. Ultimele două împreună. Știi? Dacă e bis. Dar o să mai pun pe Blue Eyes astăzi. Cheers. Hello, my New York man. Doar cu un gând, doar cu un gând, doar cu un gând am dărâmat un oraș. Doar cu un gând, doar cu un gând, doar cu un gând l-am adunat în făraș. Doar cu un gând. Am încercat să mă ascund după degete, dar te-ai mișcat și s-a văzut că nu erau. Anna is Anna's got English till 8:15, and his girlfriend with Anna and Raluca are coming. I don't know if together or separately. Together, suppose. Nice. I wanted to tell you it's too late. Fuck! I just thought about. I declared the international for me. It's the international year of reading only in English because I want to learn really good English. Then I'm gonna start writing English book for you. You have a book from English, yeah. Not the German one. Hungarian. No, I'm not allowed this year. Really? Thought about you as everything that I had, but I could not keep. I had, but could not keep. Linger on, you
să te privesc. Până când toți mușchii mi-amorțez, lasă-mă să te privesc, cum unghiile și păruți cresc în cer. M-am dus la un cardiolog de fițe din Franța să văd de ce e inima ta ponosită. Târșuită prin praf și câteva city break-uri de un coleg de serviciu instabil și isteric. Dar nu mi-am făcut pașii pe ziua de asta. E prea tare! I know. M-am dus să șterg la fund copilul din mine. Apoi l-am trimis cu un șută în cur la școala de stat a vieții în mișcare. Dar deși a fost o călătorie imaginară, îmi imaginez. Tot nu mi-am făcut pașii pe ziua de astăzi. Se uită la mine insistent, așa că-i zâmbesc.